În pădurile adânci ale Europei, o pasăre de pradă discretă își face apariția. Nu este șoim sau acvilă, ci un vânător specializat în albine și viespi, Pernis apivorus, cunoscut sub numele de viespar. Cu un zbor lin și o dietă neobișnuită, această pasăre rămâne adesea necunoscută, dar joacă un rol esențial în ecosistemele forestiere. Viesparul preferă pădurile temperate cu copaci înalți, cum ar fi stejarul și fagul, și evită zonele complet deschise. În România este întâlnit în regiunile centrale și nordice, precum munții Carpați și Podișul Transilvaniei. Aceste zone oferă habitatul ideal pentru cuibărit și hrănire, datorită prezenței albinelor sălbatice și a familiilor de viespi. Viesparul are o lungime corporală de 52-60 de centimetri și o anvergură a aripilor de 135-150 de centimetri. Masculul și femela sunt asemănători, dar femela este ușor mai mare și mai grea. Juvenilii au un penaj mai deschis și mai pistruiat, care îi ajută să se camufleze în pădure. Penajul adult este maro-gălbui, cu o coadă ușor mai deschisă și margini mai închise la aripi. Viesparul este o pasăre tăcută, dar în timpul sezonului de reproducere emite un țipăt scurt și răgușit. Comportamentul său este discret și adaptabil. În loc să aștepte ore întregi pe creste, el caută activ hrana, scanând copacii și luminișurile pentru urme de colonii de albine sau viespi. La vederea unui cuib, poate ateriza pe o ramură și cu precizie extrage larve și puparele cu ciocul. Dieta viesparului este extrem de specializată. Larvele și puparele de viespi și albine constituie mai mult de 90% din dieta sa. Acest comportament a fost confirmat prin studii recente care au arătat că viesparul vânează în mod special larvele de viespi asiatice și de albine sălbatice, evitând în general stupii de albine domestice. Viesparul este o pasăre monogamă, formând perechi pe viață. Cuplurile își stabilesc teritoriul la începutul primăverii și construiesc cuiburi în copaci înalți, folosind crengi mari și acoperindu-le cu frunze. Femela depune 2-5 ouă, iar incubația durează aproximativ 33-36 de zile. Puii eclozează simultan sau cu o diferență de 1-2 zile și sunt hrăniți intens cu puparele proaspete. După aproximativ 40 de zile, puii devin independenți și încep să exerseze zborul. Viesparul este o pasăre migratoare. Migrarea începe în august-septembrie și se termină în aprilie-mai. Studiile recente au arătat că viesparul migrează din Europa către Africa subsahariană, traversând Marea Mediterană și strâmtoarea Gibraltar. Un studiu din Olanda a urmărit 13 indivizi cu ajutorul GPS-ului și a constatat că aceștia au parcurs în medie 193 de kilometri pe zi în drumul lor spre sud, iar în primăvară au revenit cu o viteză mai mare, de 238 de kilometri pe zi. În România, Dobrogea este o zonă importantă pentru migrarea viesparului. În timpul toamnei, mii de păsări de pradă, inclusiv viespari, traversează această regiune în drumul lor spre sud. În sălbăticie,
Viesparul trăiește în medie între 12 și 15 ani, dar unele exemplare au fost documentate la peste 18 ani. Principalele amenințări pentru viespar includ prădătorii naturali, cum ar fi uliul și corbul, dar și condițiile climatice nefavorabile și lipsa de hrană în perioadele secetoase. Un comportament rar observat la viespar este utilizarea de unelte pentru a extrage larvele din cuiburi. Un studiu a documentat un viespar care folosea crengi pentru a ajunge la larvele inaccesibile. De asemenea, viesparul este cunoscut pentru comportamente ritualice, cum ar fi aranjarea și înlocuirea regulată a vegetației în jurul cuibului. În pădurile adânci ale Europei, viesparul joacă un rol esențial în menținerea echilibrului ecosistemului. Prin dieta sa specializată și comportamentele unice, această pasăre discretă ne amintește de complexitatea și fragilitatea naturii.